Salutare prieteni, eu sunt Totul despre Fomobile și astăzi vom face care carte este mai bună a lui Denis Man. Bun, hai să vedem. Hai să intrăm pe market. Să căutăm aici Denis Man. Avem această carte care a fost băgată acum. Dacă găsim și pe alaltă. O să vedem. Hai să vedem întâi. Deci are un pace de 99, iată, deja m-a surprins. Cred că așa avea și la 70, cred. Sprint 100, finishing 103, e bombă. 82 în volei. Cred că merge. Dribbling 103, foarte bine. Înălțime 183. Da. Heal to heal. Bă, schema, da, heal to heal. Dacă avea flip-flop era perfectă cartea asta, o carte foarte bună. La penalti nu prea se descurcă. Shoot power 101, foarte, foarte bună. Hai să vedem și cealaltă carte a lui Man. Punem 70 aici. Nu este. Nu e Man, bă. Stai că e asta cu... Bun, am văzut că i-a și crescut prețul lui Man. Costa 1000 de bănuți, acum nu mai găsesc preț așa. Hai să vedem. Are un pace ceva mai puțin ca acolo. 87. Sau cât avea? 86 are. E bine. Accelerația... Da, și asta e bună. 87. Jumping 80. La penalti la fel. Mi se trebuie ceva mai puțin aici. Și skill boost-ul nu prea ajută deloc. Nu crește cam tot ce trebuie. Shoot power-ul nu trece, finishing nu crește. După mine, cartea câștigătoare este Denis Man de 88. Zic eu. O carte. Și acum voi îmi spuneți în comentarii dacă merită această carte sau nu. Eu am fost tot FCSB, totul mobil. Nu. Totul despre Fomobile. Pa, pa.